Hai, vă pun și vă salut, băbătailor, care mai e treaba asta? Suntem din nou în trade de Brainrot și vrem să facem cele mai tari trade-uri, să facem cei mai mulți bani, pentru că Motan în momentul ăsta are 18 milioane. Dar știți ceva? Nu mai stau la discuții și dau rebirth. Atât am vrut să zic, am dat rebirth. Ne-au dispărut Brainroți. Nu ne-a dispărut Cappuccino Assassino. Și ăsta apare, ne ia numai banii, nu ne ia și ăstea. Am înțeles care-i treaba. Bă, vezi că e bine dacă nu ne ia și Brainroții. Bun, cel mai șmecher Brainrot pe care l-am este la Vaca Saturno Saturnita de 1,6k pe secundă. Dar eu o să vreau ceva mult mai rău și mult mai bun. Așa că o să aștept eventurile, o să merg, o să fac spectacol, o să fac nebunie ce-mi trebuie la rebirth, vreau să știu. Deci îmi trebuie ăsta, Odin din Dun, ca să știu să nu umblu la el, să nu-l pierd sau ceva. Și îmi mai trebuie camela camililor. Deci ce trebuie când ne trebuie camila? Bă, o să vreau să îl duc pe ăsta mult mai departe, dar vreau să iau pe ea mai bogătan. De exemplu, uite ăsta care face aproape 100. Vreau să-l iau, să pun mâna pe el, să-i dau trade, bam. Pe cine mai iau? Cred că îl mai iau și pe ăsta, pe Bananita Dolfinita de gold, ca să fie treaba bună. Că Bananita Dolfinita asta de gold de cam mic și nu prea funcționează. Și, fiți atenți, ca să fie treaba și mai bună, luăm asta aici. Asta ne dă unde, asta nu prea ne interesează. Bă, dar ce mi-a dat? Asta aș vrea să știu. Cash Potion. Ok, și dacă o folosim, ce se întâmplă? Am luat poțiunea și avem ceva poțiune de bani. Nu înțeleg mai exact ce se întâmplă cu ea. Da, avem, fraților, adică e bine să ai decât să nu ai, ok? Bun, dăm decline aici, ne interesează. Noi vrem să avem, noi vrem să facem mulți bani pe secundă, gen undeva la foarte mulți bani pe secundă. 166. Da, mă, da, ca să avem numai unul, ia uite-l. Tata Sahur! Da, mă, da, dați like pentru Tata Sahur. Decline, mă, ești de aici, că n-avem nevoie de așa ceva. Bă, mie trebuie Camila. Deci dacă îmi dă Camila, o iau, asta e clar. Oh, good trade, bun. Bă, o mare 500.000, n-am bani să cumpăr ou epic, bă! Bă, ou meu epic! Chiar dacă aveam toți banii strânși, n-aveam bani să-l cumpăr. Ai de capă și de zile mele. Bine, mie trebuie un nou mitic sau un nou legendar, asta e clar, care sunt foarte scumpe, dacă mă întrebați pe mine. Dar măcar am aproape 500.000. Ia stai să fac eu 500.000, că dacă mai vine un nou de la Epic să pot să-l cumpăr. Iată-l, bă! Băi, ia frigo camelo, deja poți da rebirth, nu? Câți bani trebuie la... Bă, nu frigo camelo îmi trebuia la rebirth, mă? Epic, și ăsta de care e? Epic! Păi am frigo camelo, bă! De ce nu arată bifă la frigo camelo, fratello? Băi, eu cred că ăsta își bate un pic joc de noi, dacă mă întrebați. 250 de milioane, cam mulți bani ne cere. Cam mulți bani din punctul de vedere. Deci o să fie greu să facem 3 dolari mari. Mamă, vai de cap, m-aș băga pe Vaca Saturnita, bă. Dar știți ceva? Vreau să mai fac unul de 100. Fiți atenți, deci pe Cappuccino nu putem să-l luăm și nici pe Epic și nici pe Odin din Dun, da? Iau ăsta și ăsta, că-mi trebuie, și le duc la etaj ca să nu intru în ele din greșeală, ok? Deci fiți atenți că deci face Motanul niște scheme acum de zile mari. Shop. Cumpărăm VIP. Cumpărăm VIP, am zis. Da, mă, da, cumpăr 99, dau toți banii din lume. Dă-mă banii, mă, dăm VIP. Gata, mă, am cumpărat VIP. Deci în momentul ăsta nimeni nu mai stă în calea mea, în calea lactată. Frigo camelo. Odin din Dun. Bun, nu mi-l arată pe Odin din Dun ca și cum l-aș avea. Dar acum mi-l arată pe strat. Interesant, o să studiez, ok? O să studiez pentru că eu sunt un motan destul de studios. Și gata. Deci acum, pentru că avem totul la maxim. Deci ce ne dă, mă, VIP-ul? Stai că nici nu știu ce-mi dă VIP-ul, dar eu mă uitasem la un moment dat și era ok. Bun, deci este cumpărat VIP-ul, ok? 50% cash și 50% noroc. Să iau hacker ego ăsta, mă? Nu le-am... Bă, de fapt... L-am luat, bă, știți ceva? Dați-vă la o parte că nu știu ce fac. Gata, deschide ego. Cappuccino Assassino. Și Bananita Dolfinita. Treceți încoace, hai. Hai, vreau să fac trade. Ce vrei, mă, dai așa? Da, mă, da, vreau, accept tot ce mi se dă. Hai, dă ceva bun. Deci trebuie să am noroc, trebuie să am tot ce-mi trebuie.
Așa ca să-mi dea așa. Bă, stai mă că mă umplu de cârnați de ăștia, bă. Ok, îmi dă o balerina cappuccina. O să fac trade-urile astea până fac unul de 200 ca idee. Și după o să fie nebunie, atâta vă zic. O să fie nebunie pentru că o să facem ăsta, vaca Saturnă Saturnita. O să încercăm să-l ducem în tostă de mii, gen. Bă, ole mari, ole mari! Mamă, 500 de mii, 500 de mii! Gata, bă, le-am luat, mamă, ce-am crezut că nu se ne mai prind niciodată! 5 minute, hai mă, hai că e bine, hai că e bine 5 minute. Mă, poate îmi dă în el, ce poate să-mi dea? Să-mi dea, epică legendară, da, epică legendară, mitică. Bun, eu ca idee am rămas cu ceva de diamond, uitați-vă, bam, tung, sahur de diamond, ca să fie treaba bună, că vreau să combin diamond cu diamond, știi? Eu numai cu diamond umblu, bă, de astea să deschidem astea, mă, ia. Ia, cine dă din astea? Jonghiori? Opa! Bâr, patapim? O, din de 220 ceva, bă? Nu cred. Bă! Din de la ca lumea! Mamă! Păi stai mă așa! Ca ce combinație îl facem pe ăsta de... Vai de capul meu, deci fiți atenți! Ne dă Odin de gold. Și așa, să-l dăm pe Odinul ăsta. Să dăm? Nu vreau să dau. Nu vreau să dau, vreau să mi-l dea direct pe ăsta ca lumea, mă. Bă, ce cu ăsta mare, ce este așa? Hacker egg de gold. Hai mă să o luăm și un de ăsta, să deschidem o dată în viața asta, să vedem cum e. Dar până atunci hai să vedem ce ne dă. Bun. Ăștia doi. Bă, ăștia doi, da, e bine. E bine. Salut frate. Salut, te pop. Stai așa că am niște trade-uri de făcut aici. Îmi dă ăsta. Da, mă, da, știi ceva? Da, vreau. Mamă, că bombini cu sini mitic. Bombini cu sini mitic. Hacker ego. Bam, l-am băgat aici. Vai de capul meu, vezi că mi-a dat bine nouă ăla, bă. Am noroc, de-aia am norocul scris în frunte. În fruntea motanului. Mulțumesc. Gata. Începe distracția, am zis. Începe distracția. Hai. Bun. Ce ne dă aici? Stai că trebuie să fim atenți, da? Trebuie să fim atenți să ne uităm și la ouă. Așa, aha. Bă, da, vreau. Tralalero. Orcalero. E ok și orcalero. Decline, bă, ești de aici, bă, dă ceva bun. Vreau să-mi dea ceva cel mai bun, vreau să-mi dea. Ce-ți mă așteaptă, vor să mă facă de brainrots ăștia, bă? Dați-mi brainrot ca lumea. Ok. Oh, da. Stai, nu e prea bine. Dar ce-mi dă? Bă, nu pierd foarte mult, așa că-l iau. Pipi Kiwi de Diamond. Nu am pierdut foarte mult, de-aia l-am și luat, ca să fie treaba bună. Ia uite-l, bam. Ca ideea asta, imediat poate să ne dea ceva de 2K. Să facem 2K pe secundă, să fie ce trebuie. Nu, decline, acum umblăm doar cu unul, Eu pe ăsta are bani, îl văd de bogat. Nu e atât de bogat pe cât pare, vreți să vă mint? Auzi, mă? Admor, frate. De super te enervezi? Bă. Așa, mă, dă un coa să-l deschid. Nu mai am loc? Bă, da, mă, uite aici. Bam, place egg. Ce-mi dă ăsta? Așa, mă, da! Așa, ia vezi, orcala de diamond. Vezi că e bine. No. Bă, da, ceva mai bun vreau, ceva mult mai... Bă, cel mai bun vreau să mi-l dea, mă, și nu-mi dă. Ca idee avem tralaleritos secret, da? Adică se întâmplă lucruri. Opa, vaca Saturnă Saturnita. Da. Vaca Saturnă Saturnita. Ia uite ce mare. Eta mai vaca Saturnita. Hai, mă, hai că reușim să facem. Cine dăm aici? De așa... Bă, merită, că este încă ceva în plus. Bă, dar totuși îmi dă prea puțin bani în plus la brainrots, bă. Nu prea vin bogătani așa la mine să zic, hai mă, ia de aici, bă, tare. Ia de aici că noi ne uităm la bani. Ce bă ăsta? Îl vreau, nu l-am avut niciodată. Orangutini ananasini. Este secret. Bă, mă, umblă. De ce gata, mă sparg în secrete? Mă sparg în secrete acum, nu mai există secrete în fața motanului. Ce vrei, mă? Dă-i, mă, drumul de aici, numai secrete îmi deschid aici. Opa, s-a făcut ou de hacker. Cine dă ăsta? 2 de ăștia. Nu ne băgăm pe 2. 11 secunde. O mare. 5 milioane, legendara.
Bă, trebuie să strâng 5 milioane să cumpăr o legendară neapărat. Pe bune vă zic că n-am deschis niciodată. Hai să deschidem ăsta, mă, haide. Haide. Dă ceva rău. Frigo Camelo, fratello. De 300. Bun, bun, bun. Frigo Camelo ăsta, bun. Îl deschidem și pe ăsta, îl deschidem și pe ăsta. Udin din dun. Și cappuccino asasino. Bă, Udin din dun ăsta tot așa ne dă bani mulți, 200 și ceva. Și luăm și pe Frigo Camelo. Și hai să facem spectacol. Bă, punem și ouă ăsta să se coacă aici, bun. Că avem ouă de-astea nebune, mă, să facem, da? Bă, și ăștia cât ne dau? 200 cu 300, deci ar veni undeva la aproape 600, da? Aproape 600 pe secundă, e destul de bine, dar ne trebuie și mai mult, mă, și mai mult să luăm legendarele. Ia uite, uite ce trade-uri sunt astea, își bate joc. Ia, bă, că a început event, a început event. Vai, gata, mă, de aici începe spectacolul. Ni să fac și ouăle, totul e în regulă. Bun, ia să vedem. O, ăsta e gata, deci, bam! Ia. Opa, ia vezi. Udin din dun. Blood Moon. Deci trebuie să luăm ouă Blood Moon, ok? Bă, o să iau unul de 500 în cazul în care nu o să nimerez niciodată să iau. Ia ce mi-a dat? O din dun, mă, din dun, bun. Ia, bă, n-ar fi dat, bă, n-ar fi dat, bă, de ăsta de Blood Moon, n-ar fi vrut să dea. Bă, ce răi. Ah, ce oameni răi, nu cred așa ceva. Bun, ce ne mai dă aici? Bă, da. Lirilarila, ca lumea. Ok, bun, deci trebuie în felul următor. Avem pe ăsta, l-avem de 604 pe secundă. Bă, dar numai basic de astea ne dă. Da, mă, ceva bun. În 9 minute stare 4 minute. Bă, dar cash potion ăsta cum îl folosesc, că nu înțeleg. Chiar nu înțeleg cum folosesc cash potion-ul. Îl am aici 5 minute, ci că da, 5 minute rămân 5 minute toată viața, cred. O să mai fac trade-uri până când... Bă, de asta să încercăm să-l facem pe ăsta mai mare. Dar hai să vedem ce ne dă aici mai întâi. Cam ăsta așa. Aș putea să-l fac destul de bine. Da, ceva de 1000 pe secundă. Udin din dun. Pare mare Udin din dun ăsta. 200 ceva pe secundă, bun. Îl luăm și pe Udin din dun ăsta de aici. Și încercăm să facem din ăștia ceva de 1000, da? Încercăm să facem ceva de 1000 în timp ce ne uităm la ouă. În timp ce ne uităm la ouă, că poate ne... Ia, Blood Moon. Blood Moon, hacker, l-am luat. Bun, am luat Blood Moon de hacker. Bun. Gata, stăm aici și facem trade-uri. Ce ne dă așa pe ăsta? Da, mă, da, facem team cheese. Ia uzi cum face team... Bă, astea-s cam mari. Ne, sunt normale. Mamă, ne dă de ăștia de Blood Moon. Mamă, trebuie să facem trade-uri neapărat. Dă-l și pe ăsta. Vaca Saturnita. La vacca Saturno de Blood Moon. Da, mă, da. Opa, încă unde ăsta are Blood Moon? N-are Blood Moon, nu-l cumpăr. Mamă, vaca Saturnita secretă de Blood Moon specială. 2000 și ceva pe secundă. Să dau vaca să-mi dea ăsta? Da, mă, dau, că nu cred că mă aștept atât de mult mutație, sincer. Chiar nu cred că mă aștept atât de mult, că pe mine mă interesează să fac bani mulți, ok? Bani mulți. Cred că asta o bag. Ce, mă? Să dau ăsta cu... Da! Mă, fac 3000 pe secundă imediat! 2940 pe secundă! Wow! Stați așa că Motanu face afaceri! 24... Stai, 24... Dar stai, ce mă pune să... să-i dau ăsta pe ăsta. Da, mă, da, vreau. Nu înțelegeam situația, ce voia de la mine. Nu prea înțelegeam ce vrea de la mine. Da, mă, da, pune cam balabu. Bâr. Hai, dă bine, mai e un minut de event. Mamă, e un minut de event. Bă, măcar am cumpărat un ou de la Blood Moon, ok? Măcar am luat un ou Blood Moon. Da, aici facem trade. După dacă tot l-am luat și pe ăsta să facem trade. Uite. Este rar. Nu mai zic nimic. Și nu mai zic absolut nimic. Decline, lasă-mă în pace că mă enervez. Vreau 3000 la ăsta. Ce, mă? Ești, mă, de aici, mă. Da, mă, 3000 și plec acasă. Da, 3000. Da.
Da, suntem aproape, suntem și Blood Moon aproape. Hai. Opa. Da. Team Cheese, da. Ia o bananita dolfinită ăsta. Ce e ăla? Blood Moon nu știu ce. No. Fiți atenți. Decline. Dă ceva bun, te rog. 31 de secunde, hai. 3000 pe secundă, da! 3000 pe secundă! Da, să fie și Blood Moon! Am lăsat un pic de la mine ca să fie Blood Moon, că așa am vrut eu. Nu, decline. Deci am lăsat de la mine să fie Blood Moon. Hai, mă. Ce ăsta, mă? Ieși, mă, de aici. Mamă, deci am Blood Moon Lostralele Litos de 3000 pe secundă. Da, o să îl punem exact aici. Vreau să... 3000 pe secundă, uitați-vă câți bani face. Hai, mă, să vedem ce ne dă ăsta. Ne dă bine sau nu? Se face și ăsta acum. Bananita Dolfinita. Despre asta vorbim. Să vină brăiroții. Ăsta face 29. Ăștia nu știu ce să zic cu ei, bă, că i-aș lua să-i traduiesc și pe ei, mă, un pic așa. Să fac și din ei. Fiți atenți, mă. Îi las pe toți aici. 500.000. Doamne, mulțumesc, cum adică? Cum adică? Când eram acolo să dea cu Blood Moon, n-ai vrut, nu? Vreau să iau pe ăștia, să-i upgradez un pic, mă, să văd care-i treaba. Bun. Îl dăm pe ăsta, pe așa, da, mă, da. Să-i fac... Opa, ou. 500.000, bă, niciodată nu lași un ou de 500.000 acolo ca idee. Niciodată. Îl deschidem pe ăsta și îl punem pe ăsta. Frigo Camelo de 160, gata, l-am luat. Bun, toată lumea să nu se impacienteze, ok? Dă să mai punem și un de ăsta de hacker aici. Deschidem-o ca la nebun, da? Suntem cei mai nebuni și acum vreau să fac din ăștia toți de aici. Vreau să fac un brainrot mai bun, mă, să fie treaba bună, ia. Mă, să-mi fie greu. Bă, dar fi nouă de astea mari în continuu. Trebuie să le cumpăr, nu pot să le las așa. Bă, bune, le cumpăr și le deschid eu, vedeți, vă, imediat. Ia uite, ou legendar! Ou legendar! Wow! Dă-l cu unde-l pun? Uite-l aici. Gata, 10 minute, ou legendar. Am zis-o, bă. Ăla mitic era mult mai mult ca idee. Mult mai mult. Ce vreau ăsta să-i dăm ăsta să ne dea? Da, mă, da, vreau, bun. Bă, vedeți că e bine. Avem un Blood Moon de ăsta clasic. Hai să vedem cine poate da în el. Să-l luăm și la trader, că sigur e ceva rău. Opa! Gangster Futera. Ia uite-l, bă. Miticul Crystal Egg de 25 de milioane, bă. Ah, dar nu fac eu 25 de milioane. Nu-l deschid și pe ăla. Mă, dar eu mă bucur că am o legendar în momentul ăsta. Vezi că e ce trebuie? Ia, mă, Hacker Egg. Tu ce ne dai aici? Nu vreau, mulțumesc. Bananita Dolfinita, decent. Ia să vedem, ăsta rar ce ne dă. Tu aici, Cappuccino Assassino. Destul de bine aș putea spune. Bă, pe ăștia îi luăm. Pe toți, ca idee. Și îi grupă încă unul de 5 milioane. A, îl cumpăr. Stai că îl cumpăr, că am bani, gen. Dă-l încă, unde e? Ăsta-i, mă, ăla de 5 milioane? Da, mă, legendarul. Legendarul strigă Golanu. Mamă, toate legendarele să vină la mine. Da drumul la ăsta să rece ne pică. Ok, bun, deci avem în inventar ce ne trebuie. Încă unul. Mamă, dar s-au făcut toate ouăle, bă. Toate ouăle, ca idee, pe ăștia trebuie să se combină, să facem ceva rău. Și pe ăsta. Tot ce ne dă în ouăle astea combinăm, atât am zis. Combinații peste combinații, motanul combinatorul. Ia, ce vreau ăsta? Să dăm 2 pe 1? Da, vreau 2 pe 1 când e pe verde e ce trebuie ca idee. Adică nu stați la discuții niciodată. Nu, mulțumesc. Opa, s-a făcut ou, stai așa. Bun, între timp. Nu ne uităm. Frigo Camelo. Da, mă, da, fardată. Camila fardată. Cine dai mai aici? Da, mă, vreau. Wow, vă dați seama cât o să fac. O să fac toți cei mai mulți bani din lume. Ok. Da, vreau. Bă, trebuie să-i contopesc pe ăștia să fac unul singur, gen. O să-mi fie greu, dar o să reușesc, vă garantează motanul. Am mai rămas de pe partea asta cu 2 și uitați-vă, am 1400 aproape. Vezi că e ce trebuie. Atâta vreau să zic, ce trebuie. Îi combin și pe ăștia, combin și ăștia și nici n-aveți idee ce să se întâmple.
De fapt, ia stați așa. Bam, bam. Îi luăm pe băieți, îi luăm un pic, avem niște treabă cu ei. Ce vreau ăsta, nu se poate. Băi, ești mă de aici că nu-ți dau nimic, mă, sunt zgârcit. Na, sunt zgârcit, cancel. Așa, bun. Ok. Bă, îmi trebuie 25 de milioane. Deci asta trebuie să producă 25 de milioane ca să cumpărăm oul ăla suprem și extrem. Bă, da, destul de bine. Pentru că deja avem... Mamă, câți bani facem pe secundă? 5 miliarde pe secundă. Să iau pe ăștia, mă? Nu iau. Nu, vreau să mă rezum doar la unul ca idee. Vreau să mă rezum doar la un singur brain rot. Opa! Îl dăm pe Blood Moon? Mă știi ceva? Nu mă interesează atât de mult să fie Blood Moon ca idee. Mă interesează să fie ce trebuie, da, fix ce trebuie. Și să deschid ouăle astea să văd ce-mi dă în ele, de-abia aștept. Ce bă? Decline! Bă, mi s-au copt toate ouăle, dar trebuie să-i facem pe ăștia, să-i contopim, să-mi dea pe amândoi pe unul. Asta vreau să-i dau pe amândoi, să iau unul, să fie unul singur, cel mai bun, să am unul de 2000 și ceva pe secundă. Asta mă interesează, 2800 de milioane pe secundă. Haide, dă ceva bun, te rog. Îi dăm pe amândoi și luăm 2032. Știi ceva? I-am contopit, gata. I-am contopit și uitați-vă aici. Bă, mă, girafa celeste, care este... E secretă, mă? Girafa celeste. E secretă? Este mitică. Ok, combin mitic cu secret imediat, stați liniștiți. Legendara. Șimpanzinii bananini, țecălini. Asta ne-a dat, țecălini. Mai avem o legendară, deschidem ultima, că văd că dă urât la legendare. Chiar dă urât, nu-mi place. Ok, o din dun. Și ăsta pleacă direct la... Pleacă direct, nu vă mai zic unde, la trade-uri, ia. Deja dă încă unul din dun. Și tu la fel la trade-uri. Ia, nu, decline aici, decline. Dă-mă drum aici, dă drumul să vedeți ce se întâmplă, ia. Tata Sahur legendară! Mamă, vezi că-i bine Tata Sahur legendara. Wow, bă, dar nu vine miticul, vai! Stai că vine miticul și face băiatul 25 de mili. Tata Sahur, te rog frumos, haide la trade. Mă, deci îi trade-uim pe ăștia doi. Și trade-uim și ce facem aici, gen undeva la încă 1000. Deci trade-uim 3000 versus 3000. Bă, ăsta dacă vreau să rămân cu mai puțin și era bun. Mamă, deci mai fac un trade și mă duc direct acolo, fiți atenți. Un trade, vreau să mai fac un trade pe bune și mă duc să deschid ăla de legendării. Simt că dă ceva bun în el. Un trade bun vreau. Ce vreau mă ăsta, Orcalero? Pleacă mă cu Orcalero de aici, că n-am nevoie. Opa, îmi dă 3 cârnați pe 1. Nu, mersi, frate miu, nu, mersi. Chiar nu am nevoie. Îmi dă legendarea aia, dar nu, secretă, dar nu, chiar nu. Chiar nu, te rog, nu. Da-mă ceva să fie pe sufletul meu de motan, să fac miau, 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 miau. Așa vreau să fac. Dăm 2 pe 1? Dăm-mă că suntem șmecheri. Gata, am făcut trade. Hai. Lirilarila treci încoa, legendarule, că te fac aici pilaf. Da, hai să facem trade-uri. Din 3 trebuie să facem 1 de 1200 cel puțin pe secundă, să fie treaba bună. Așa că țineți-i pumnii motanului, pentru că după urmează combinațiile supreme. Secretă cu mitică, pardon, și cu ce o să mai dea aici, probabil încă o secretă, dar nu mai ziceți la nimeni, da? Ia, dă ceva bun, te rog. Dă ceva bun! Da, ceva rău mi-a dat ca idee, ceva foarte rău, deci decline. Face imediat și banii. 25 de milioane, gata, avem bani să mergem să ne facem talentul și respectul. Ăsta e divin. Fiți atenți că ăsta e divin, ăsta ne dă mult. Mamă. Fiți atenți că ăsta ne dă ceva bun. Are bani ăsta. Are bani. Are bani dacă e. Ca ideea la băiatul secret, da, deci la băiatul secret avem aici Orcalero ca de 1300 pe secundă aproape. Trebuie să vină un diamond, deci trebuie să fim foarte atenți că vine un diamond. Și îl mai trăim pe ăsta odată să ne dea ceva bun rău de tot. Bă, bunicel, nu pot să... Dar nu, mă, nu dăm pentru atâta. Opa, ce ăsta, ia-te-mă legendarul, bă, știam că e pe aici pe în zonă un legendar. Bun, îl punem aici, place egg. Luăm banii să avem 25 de milioane și așteptăm mitica, Între timp, știți ce se întâmplă, da? Da?
Îl luăm pe ăsta. Momentan. Facem din 2-1. Deci 1200. Mamă, deci trebuie să ne dea 3300 lejer. Ok, deja au început trade-urile bune. Îmi place. Îmi place, îmi place. Da, dăm tot, mă, dăm tot. Hai, dăm numai trade-uri de alea bune. Trade-uri de alea fine vreau. Știi ceva? Le-au și pe ăsta, că am bani de ou. Am bani de cel mai scump ou. Ce ăsta? Golden Epic de ăsta. Da, mă, haide, ia-l și pe ăsta, mă, ia-l și pe ăsta. Că nu știu dacă am deschis Golden de ăsta. Dă să-l punem aici. Decline! Vai de capul și de zilele mele, ce o să fie aici? Vine divinul! Vine divinul! Vine să ne dea ceva divin! Wow! Hai. Ce vrăjeală! Ce vrăjeală! Vrea să ne țipuiască divinul, bă! Nu-mi place de el. Ce sunt trade-urile vieții? Astea sunt cele mai mari trade-uri din lume. Dați-vă la o parte, vine motarul! Așa se strigă pe aici, pe zona. Ok. Da, vrem trade. Trick-track, barabum. Haide. Opa! Bun trade. Strawberrelli flamingelli. Flamingeli, adică e flămând, nu? 2 de ăștia pe 2 de ea. Bă, era și 3 nasol. Era și 3 de la nasol, nu ne băgăm. Ok, mă, vezi că îmi dă câte 3 dolari în plus la astea, gen. Adică îmi dă mult. Ăla are numai Blood Moon acolo, mă? Ca idee, ăla are numai Blood Moon. Vezi că e prea nebun. Să-i dăm pe ăștia 2, să ne dea asta de 5000. Este cam bad trade, nu știu cum să zic. Ia vezi că am deblocat ceva de ăștia. Îi avem pe ăștia exclusivi. Ăștia de... Mamă, sunt ăia de admin, bă. Ia vezi că avem ceva de deblocat, pe aici. Orcalero, nu mersi, te pup. Ok, am rămas cu 2 de 3000 pe secundă. Deci se întâmplă. Chiar în momentul ăsta o să se întâmple să avem 6000 pe secundă. Ok, nu vreau asta. Bă, deci dacă fac 6000 pe secundă, 6400 ar trebui să fac. Ce, mă? Bă, ce țecălai a vrut să dea, mă, ați văzut? Ești, mă, cu trade tău, că vrei să mă țepuiești, pleacă de aici. Eu nu fac trade cu toată lumea. Eu fac trade numai cu oamenii mei aici care vin și fac trade-uri, da? Ia. Bă, nu ne mai dă nimica bun de când am făcut ăștia așa. Nimica. Bă, își bate joc, deja începe să dea urât. Știi ceva? Eu nu mă mai joc cu voi, bă. Nu mă mai joc dacă faceți așa. Dar nu vreau 2 pe 1, nu vreau 2 pe 1. Cât mai are, mă, 5 minute? Hai că în 5 minute deschide legendară din nou. Decline, ești de aici. A început efect cu Vulcano, bă! Vulcano. Să iau, mă, trade-ul. Nu-l iau, mă, nu-l iau, nu vreau să-l iau. Dăm trade-uri de Vulcano, hai. Bă. Hacker vulcanic. Da, luăm. Hacker vulcanic luăm. Bam. Aici, nimic bun ca idee. E bun hacker vulcanic oare? Mă, zic că e bun, nu? No, nu mai vrea să ne dea trade-uri ca lume. Ce e ăsta? Îl luăm. Dar stai, mă, că nu era. Ăsta nu era vulcanic, mă. Hai de cap, mă, ce țeapă mi-au dat. Ăla nu era vulcanic, bă, trebuie să-i pun pe ăștia să mai facă niște bani, mă. Stai așa, să-i pun să facă niște bani, că dacă mai cumpăr câte ceva, m-am dus gen la vulcanicul ăsta. Nici nu am cu ce să fac trade-uri acum. Mamă, măcar 2 milioane. Bam, am la etaj să iau bani. Stai așa că mă duc repede la etaj să iau banii. Și după mă întorc. Stați aici, nu plecați, da? Uite, mă, câți bani am. Gata, mă, nu mai las pe ea să facă bani, mă, să fac trade-uri, mă. Dați-vă la o parte. Dă-mă un mitic de la vulcanic, dacă ai tupeu. Are, mă, oare tupeu să dea un mitic vulcanic? Nu cred că are tupeu, vreți să vă mint? Nu cred că are tupeu să dea așa ceva, sincer. Hai, mă, hai, vulcanic. Nu convine. Cu toate că e ok ăsta. Bă, îl iau și vă zici de ce, pentru că este vulcanic, bă. E orangutini ananasini vulcanicul. Ăsta îmi dă exact același lucru, nu mersi. Nu mersi, am zis.
Am stricat ăsta, am făcut trade-uri până n-au mai există trade-uri. Nu mai există trade-uri. Am orangutină în năsinii secret și atât. Deci l-am dus la maxim. Nu cred așa ceva. Nu cred că am dus totul la maxim și la extrem și nu mai există. Efectiv nu mai are ce trade-uri să-mi dea cu ăsta. Voi vedeți? Wow! Sincer mi se pare un pic insane. N-am ce ouă să iau. Bă, aparent chiar nu mai am ce să trade-uiesc la ăsta. Deci o să-mi trebuiască alți brain să trade-uiesc. Și nu o să mai pierd timpul, vreți să vă uit, îl punem pe ăsta aici să facă money. Mamă, cât face, bă, câți bani face, nu cred. Hai mă, vulcanic rar. Ce poate să dea din el? Decât vulcanic bârbâr patapim, îmi pun. Golden egg cu guai de ăsta. Ia. Udin din dun de 200 pe secundă. Vezi că nu-i rău. Îi luăm pe ăștia și-i trade-ui dacă nu ne mai dă nimic. Ce să fac acum? Că ăsta gata, a ajuns la full, cred. Este fuleanisu. Da, mă, da, vreau. Chiar este fuleanu. N-am crezut vreodată că se întâmple asta, pe bune vă zic. Păi și acum ce mă mai joc? Am terminat jocul, gen. Cred că am terminat jocul, bă. Și pe ăsta cred că îl țin vulcanic așa toată viața lui. E cel mai șmecher secret, cred ăsta. Nu? Sau așa, că altfel nu-mi explic. Sau ăștia nu mai dau trade-uri bune deloc pentru că sunt cărnați. Eu cred că ăștia sunt un pic și cărnați, vreți să vă mint, adică pe bune, 1 minut 50, e bine. Bă, ăștia s-au stricat, nu mai dau trade-uri bune deloc. Ia mă-ți deschide, s-au copt ouăle astea, ia. Hai, dă. Bă, mă, dacă nu m-a spart din dun de asta, că dacă nu m-a de asta mi-a dat. Dă să dăm aici decline, luăm banii, ca să vadă lumea că avem bani, mă, știi? Să se vadă valoarea, așa. Și mai facem un 3-20 după mergem la Legendary ăla, să vedem care-i treaba, ia. Ia, dă ceva bun. Da, mi-a dat ceva bun rău dacă e. I-aș fi dat pe amândoi, dar nu pe roșu, sincer. I-aș fi dat pe galben, așa. Nu, vreau 2. Vreau cât mai puțin brain roți și cât mai bun, tu nu înțelegi? Admorm. A, te enervezi, te super, a? Bine, bine. Bine, enervezi-te, că dacă se trag una. Uite, așa. Așa da. Așa dau, frate, să am așa. Da, nu-i problemă. Haide! Avem un epic vulcanic de ăsta. Cimpanzinii bananini. Uuuu, cimpanzinii bananini de banană. E cimpanzinii ial de banană, așa-l cheamă. Ia, dă ceva bun pentru astea. Tu ai băiatul, 1600. 1600 dă. 1600 și ți dau pe amândoi. 1600 ți dau pe amândoi. Reducere extremă. Reducere semi-extremă. Dacă, de fapt nu e nicio reducere. Tu dă banii și eu plec acasă și gata, știi? Bă, sincer, pentru secreta Vaca Saturno a meritat. A meritat, sincer. Ok, da, decline. Deci am Vaca Saturnita. Deci am, bă, am tot ce vreau pe harta asta, bă, tot ce vreau. Să dăm așa? Hai mă că dăm, știți ceva? Dăm, să rulăm brain roții, ok? Decline. Cred că știți ce urmează, da? Dă ceva bun! Combine pe ăștia doi și dă ceva de 8000. Hai! Dă ceva de 8000, vai, dacă îmi dă ceva de 8000 nebunesc aici, plâng 3 zile dacă îmi dă ceva de 8000. Dar nu vrea, bă, băieți gârcit. No, deci numai 3 nasoale îmi dă, pe cuvântul era că nu dă numai 3 nasoale. Hai să vină legendar asta aici. Frigo Camelo, Bufo Fardelo. Vulcanic Frigo Camelo. Nu cred că e atât de bună, sincer. Vulcanic Frigo Camelo. Ah, bă, da, 700 pe secundă, vezi că e bine. Bă, da, cumpărăm legendarul ăsta. Cumpărăm și ăsta. Să fie ce trebuie, frate, da? Să fie ce trebuie. Bam. Și bam. Vai, 30 de minute. Pe ăsta le deschidem pe episodul următor. Bă, pe ăsta efectiv nu vrea să-mi dea nimic. Deci ăsta e maxim, deci aici nu se mai poate absolut nimica. Hai să vedem dacă ne dă pe ăsta ceva. O să stau un pic aici la 3 de reală. Dar nu mult, 2-3 secunde. Că dacă nu dă ceva ca lumea, îl las, că nu prea mai vrea să dea asta ideea. Și nu trebuie să stai prea mult. Dacă nu-ți dă, frate, știi? Ai situația.
2 pe 1, nu vreau 2 pe 1, eu vreau 1 pe 1 sau 2 pe 1 sau 1 pe 2 sau nu știu cum. Înțelegi? Nu înțelege? Mamă, zici cu tot, au nunceacurile la ei ăștia, că dacă nu, mamă, ieșeam la ei aici. Ieșeam la ei, mă. Uite, ceva corect, da? Este trade-ul corect, avem Diamond, Pipi, Kiwi, Avocado, Pipi, Avocadini. Nu vreau 2, te rog frumos, dă-mi o secretă, te rog. E secretă, ok. E secretă, păi atunci dacă e secretă o punem aici. Și cam aia a fost în episodul următor. Dacă dați like-uri, deschide mitica și legendara și deschide numai mitice și legendare. Deja am dus un Brainrot până la full, deci sunt cel mai șmecher din univers pe stilă Brainrot, pe trade Brainrot, pardon, așa că dați un like, abonați-vă pentru că motarul vostru face cele mai bune trade-uri. Șpa, șpa!